Ne așteaptă niște alegeri. Când l-am ales a treia oară pe Iliescu, nu ne-a rugat. Doar l-am ales. Când l-am ales a doua oară pe Băsescu, nu ne-a rugat. Doar l-am ales. Sub primul s-a vândut tot ce se putea vinde, sub a doilea a apărut poliția care îi lua pe oameni dimineața la 7, la 6 de acasă, în dube. Nu ne-a mai rugat pentru doilea mandat al lui Iohannis, l-am adus aici. Când a trebuit să fie referendumul pentru familie, nu ne-a rugat. Am stat acasă. A doua zi ne-a făcut fanatici, sau a treia zi. N-ați înțeles. Nu ați înțeles de fapt că lupta asta e o luptă spirituală și că nu te poți duce duminică la vot până nu te roși 3 zile. Corect?